Permite Biblia consumul moderat de alcool? Există un larg consens între creștinii diferitelor confesiuni că Biblia, deci Dumnezeu, nu condamnă consumul moderat de vin. Ca argumente se apelează la minunea pe care Iisus a săvârșit-o la nunta din Cana Galilei când a transformat apa în vin. Și la sfatul lui Pavel către Timotei, să nu bei numai apă, ci să iei și câte puțin vin din pricina stomacului tău și din pricina deselor tale îmbolnăviri. În plus, sunt atâtea alte ocazii în care eroi ai Bibliei consumau alcool fără vreo mustrare din partea lui Dumnezeu. Poziția pro-alcool se sprijină pe doi piloni îndoielnici. Primul pilon, de natură culturală, constă în faptul că în Vechiul Testament, în mod evident, evreii consumau vin nestingherit. Acest lucru însă nu poate servi în niciun caz drept justificare, întrucât consumul de alcool trebuie să fie luat la pachet cu toate elementele culturale ale epocilor. Poligamia, țiitoarele, vendeta, deținerea de robi și altele. Dacă repudiem țiitoarele și robia, ar trebui să fim onești și să nu luăm ca standard moral consumul lor de alcool. Al doilea pilon care ne defectează raționamentul este de natură lingvistică. În Biblie, termenul pe care în română îl traducem prin vin este exprimat de 5 cuvinte distincte: Iain, Shekar, Tiroș, Asis și Homeț. Marea problemă ne-o creează natura lor interșanjabilă. De exemplu, cuvântul cel mai frecvent, Iain, înseamnă de obicei vin, dar uneori poate însemna must nealcoolic, în funcție de context. La fel și Tiroș, adică must, înseamnă adeseori vin alcoolic. Caracterul echivoc al cuvintelor este specific limbii ebraice, în care contextul decide semnificația punctuală a unui cuvânt. Iată, de exemplu, Enciclopedia Iudaică notează: vinul proaspăt, înainte de a fermenta, deci mustul, este numit vin de cazan. Talmudul Halakot Gedalot scrie: când storci un ciorchine de strugure, mustul este socotit iain, adică vin. Și dimpotrivă, în Osea 4:11, cuvântul tiroș, adică must, desemnează pur și simplu băutura alcoolică și e folosit în tandem cu iain. Iar în Isaia 49:26 scrie: asupritorii tăi se vor îmbăta ca de tiroș, adică must. Dacă traducătorii ar fi ținut cont de legea contextului, în ambele cazuri îl traduceau corect, vin. În Noul Testament grecesc este aceeași problemă. Cuvintele oinos, vin, și glucos, must, sunt la fel de interșanjabile. O dovedește Septuaginta grecească, în care rabinii, traducătorii ai Vechiului Testament ebraic în limba greacă, de 33 de ori au redat tiroș, must, prin oinos, vin. Aristotel, în Meteorologica, când vorbește despre glucos, must, scrie: deși îi se zice oinos, adică vin, n-are efectul vinului pentru că n-are nici gustul lui și nici nu îmbată. Asemenea explicații găsim și în scrierile lui Marcus Porcius Cato și Lucius Junius Columella. Ca să fie și mai clar că nici Iisus n-a schimbat apa în vin alcool și nici Pavel nu-l îmbia pe Timotei cu păhărelul, e destul să citim versetul fundamental din Habacuc 2:15. Vai de cel ce dă aproape lui său să bea! Vai de tine care-i torni băutură spumoasă și lamețești!
Și nu este singurul pasaj de acest gen din Biblie. A gândi altfel înseamnă să-L înjosești pe Iisus, cuvântul întrupat, drept călcător al cuvântului pe care El însuși l-a inspirat. Și apoi, aprecierile nunului de la nunta din Cana Galilei confirmă o singură interpretare corectă, că ceea ce Iisus produsese nu era poșircă acră, băutură comună, ci mustul dulce, o raritate în acele timpuri. Mă întreb, de ce oare creștinii, avocați ai consumului de alcool, fie el și moderat, nu remarcă cuvintele potrivnice care denunță radical vinul ca batjocoritor, asemănat cu șarpe și viperă, care ia mințile omului? De ce nu se opresc la apelurile directe, nu te uita la vin și nu se cade să bei vin? Cât despre consumul moderat, cât înseamnă moderat? Niciun alcoolic împătimit n-a debutat altfel decât ca băutor moderat. Oare ar putea Iisus și apostolii să promoveze vinul când statistica arată că într-un singur an alcoolul ucide doar în Statele Unite aproape 3 milioane de oameni, cauzează cancere, boli de inimă, de ficat și este factorul numărul 1 cauzator de moarte pentru segmentul de vârstă 15-49 de ani. Ca să nu mai vorbim de faptul că alcoolul este cauza principală a celor mai multe cazuri de violență în familie și în societate. În dreptatea sa, Dumnezeu lasă pentru cei îndărătnici prilejuri de îndoială ca să le permită să-și manifeste alegerea neconstrâns în deplină libertate. Iar soarta fiecăruia, vremelnică și veșnică, își va urma drumul în consecință. Dacă vrei să înțelegi mai bine Biblia, accesează primul link din descriere. Pe curând!